Sunteți gata? Suntem gata? Ok. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi am decis să organizăm această conferință de presă împreună cu colegul meu, Dinu Plângău. Și vom discuta despre proiectul de lege 210, pe care l-am înregistrat încă în data de 26 mai anul curent. Acest proiect de lege se referă la modalitatea de a participa la vot pe parcursul a două zile, atât în interiorul țării, cât și în diaspora, dar și mai multe elemente care vin să îmbunătățească procesul electoral. Este vorba despre suplinirea buletinilor de vot în diaspora, de la 5.000 pentru fiecare secție până la 10.000 de buletini și în conformitate cu necesitățile care survin pe parcursul exercitării dreptului de vot. Totodată venim în acest proiect de lege și cu alte lucruri importante, cum ar fi introducerea, de exemplu, a tabletelor electronice, care ușurează foarte mult procedura de vot și practic o limitează la câteva secunde în cazul votării în secțiile de la noi sau chiar din străinătate. Am mai spus că acest proiect de lege a fost susținut și de către societatea civilă. Noi am avut o colaborare bună și cu Promolexul, care a venit cu anumite propuneri de îmbunătățire a acestui proiect. Noi am ținut cont de ele. Și eu am să discut acum mai mult despre, am să vorbesc mai mult despre oportunitatea acestui proiect de lege, din nou să vorbească mai mult despre aspectele juridice ale lui și am decis să facem această conferință de presă anume astăzi, pentru că mi se pare extrem de oportun, mai ales după aceste alegeri prezidențiale și după modul în care s-a desfășurat scrutinul, în special în diaspora. Noi am văzut imagini terifiante cu concetățenii noștri foarte extrem de mulți care stăteau la cozi imense, care nu puteau pur și simplu să-și exercite dreptul constituțional de vot, din cauza fie că nu existau aceste buletine suficiente, în mai multe secții de vot din străinătate ele nu au ajuns, fie din cauza că procedura de vot, mai ales în situație de pandemie, este atât de anevoioasă și nu s-a votat acest proiect de lege, deși noi l-am propus în repetate rânduri de nu se vorbească despre asta, și nu au fost introduse nici tableta, nici alte elemente tehnice importante care ar fi putut să ajute ca un număr și mai mare de oameni să voteze. Eu, în finalul discursului meu, aș vrea să mă adresez, în primul rând, colegilor noștri din Parlament, din toate fracțiunile parlamentare, să se pătrundă de importanța, de oportunitatea, de necesitatea adoptării, anume acum, acestui proiect de lege, pentru ca la alegerile următoare, alegerile, fie că vor fi alegeri anticipate, fie că atunci când vor avea ele loc, să putem aplica aceste prevederi. Sunt gata să discut cu oamenii, cu colegii noștri, cu cei care vor veni cu anumite propuneri, cu anumite amendamente, să discutăm, să facem un proiect poate și mai bun, dar el trebuie să fie adoptat, pentru că ați văzut, timpul așteaptă și timpul și oamenii așteaptă un asemenea proiect de lege și o asemenea abordare. Acum am să rog pe colegul meu, Dinu Plângău, să vină cu anumite completări și cu anumite viziuni și o anumită situație asupra legalității, asupra aspectelor juridice ale acestui proiect de lege. Mulțumesc! Mersi, domnul Năstase, bună ziua tuturor! Deci, factologic, să începem pe rând. Noi suntem într-o etapă de criză pandemică. Proiectul nostru are drept scop, în primul rând, de a minimaliza riscul cetățenilor de a se îmbolnăvi cu COVID. Și în acest sens, propunerile noastre este
să introducem anumite modificări în codul electoral. Aceste propuneri au fost făcute nu astăzi, nu ieri, aceste propuneri au fost făcute încă în momentul în care a început această pandemie. Având mecanismele limitate a unui stat destul de sărac, ne-am gândit la cele mai puțin costisitoare pârghii pe care le putem folosi pe linie parlamentară pentru a securiza sănătatea cetățenilor noștri în procesul de exercitare a drepturilor cetățenești prevăzute de Constituție, dreptul de a alege. Și în cadrul scrutinului prezidențial, noi am văzut mai multe lacune în codul electoral, ceea ce se referă la dreptul cetățenilor de a-și exercita acest drept de vot. În speță, noi vorbim în primul rând despre exercitarea dreptului la vot timp de 2 zile. În proiectul nostru se spune că orice cetățean va avea posibilitatea să voteze 2 zile consecutiv și vorbim aici despre ziua de sâmbătă și duminică în cazul unor scrutine electorale. Respectiv, în viziunea noastră, fluxul de oameni va fi mai mic, riscul de contaminare pentru cetățeni va fi redus. Pe de o parte, pe de altă parte, vom acorda posibilitatea organelor electorale, observatorilor, oamenilor care se ocupă de mijlocit cu organizarea procesului electoral să aibă timp pentru a dezinfecta spațiile unde au loc alegerile și așa mai departe. A doilea aspect destul de important și am văzut această lacună și am presupus că va fi o asemenea lacună în cadrul normativ se referă la numărul buletinilor de vot. În scrutinul prezidențial de anul curent am văzut această lacună cel puțin în 5 secții de votare, când sute de cetățeni, concetățeni de ai noștri, având dorința de a-și exprima păsul, de a-și exprima și a-și exercita dreptul la vot, s-au pomenit după ce au parcurs mii de kilometri, după ce au stat câte 6-7 ore în rând, să nu își poată exercita dreptul la vot din motivul că 5.000 de buletine de vot pentru o secție de votare au fost insuficiente. Deci noi propunem ca acest număr de buletine de vot să fie majorat de la 5.000 la 10.000 de buletine. Respectiv, în condițiile în care va fi îndeplinită și a doua condiție din proiectul nostru, votul timp de 2 zile, cu siguranță va crește și numărul cetățenilor noștri care își vor exercita acest drept constituțional de a alege. 2 zile de vot, numărul mai mare de buletini de vot, înseamnă mai mulți cetățeni care vor participa nemijlocit în administrarea treburilor Republicii Moldova și, evident, la guvernarea Republicii Moldova prin delegarea reprezentanților săi în cazul de față vorbim despre puterea centrală, fie vorba de scrutinul prezidențial, fie este vorba de scrutinul parlamentar. Chiar dacă ne-am ciocnit cu aceste lacune și le-am simțit în cadrul alegerilor prezidențiale, în scrutinul prezidențial de anul curent, evident există și incertitudine că acest scenariu, aceste neclarități se pot repeta și într-un eventual scenariu, în cazul în care vor apărea alegeri parlamentare anticipate, respectiv insistența noastră în condițiile de incertitudine este și mai mare, pentru că se poate repeta scenariul din scrutinul prezidențial pentru un eventual scrutin parlamentar. Mâine va avea loc ședința plenară a Parlamentului în care va fi propus pe dezbatere acest proiect și vom insista foarte mult ca acest proiect să fie votat. În special, deși proiectul nostru este mai amplu, cu perspectiva de a fi implementat treptat și posibilitatea votării prin corespondență sau introducerea unui sistem electronic pentru, pe de o parte, securizarea votului cetățenilor și, pe de altă parte, evident, trecere treptată la mecanisme mai avansate prin care cetățenii își pot exercita dreptul constituțional. Evident, pentru a începe procesul de implementare a unor procese mai moderne, este nevoie de implementat un cadru normativ. Și în acest scop vine și proiectul propus de noi.
În special, în cazul în care vor exista reticențe din partea celorlalți deputați, evident, insistența noastră în special se axează pe cele două aspecte despre care am vorbit la inițial, mărirea numărului buletinilor de vot, pentru ca toți cetățenii, în special cei din diaspora care au fost lipsiți de acest drept, să poată să și-l exercite, și a doua condiție este, evident, în condițiile pandemice, și noi nu știm când se va termina criza pandemică, să fie acordat posibilitatea cetățenilor noștri să voteze două zile consecutiv. Sănătatea oamenilor este mult mai importantă decât celelalte lucruri și vă asigur că sub aspectul economic, inclusiv vorbim și de aspectul economic, va fi mai puțin costisitor implementarea acestui mecanism decât contribuții suplimentare din partea bugetului pentru tratarea pacienților care se pot îmbolnăvi cu COVID pentru că merg la secțiile de votare pentru a-și exercita dreptul constituțional. Astfel, și din aspect economic, proiectul nostru este benefic și vine în îmbunătățirea cadrului normativ, astfel încât, pe de o parte, să economisim bani și, pe de altă parte, să existe un risc mai mic de îmbolnăvire cu COVID în procesul de exercitare a dreptului constituțional de a vota. Eu vă mulțumesc. Asta a fost în linie generală despre proiectul nostru, chiar că este puțin mai amplu și poate fi îmbunătățit, dar în condițiile actuale și în condițiile de incertitudine că pot fi sau nu pot fi declarate noi alegeri, este nevoie de implementat acest cadru normativ. Mersi. Dacă sunt întrebări... Vreau să vă plătați noi cu altceva. Ok, bine. Bine. Atunci vă mulțumim. Vă mulțumim, o zi bună. O zi bună. Da, domnule, stați.